Salutare tuturor! În timp ce ucrainenii atacă obiectivele militare rusești, rafinăriile de petrol, industria energetică rusească, rușii, așa cum vedem și cum știm, și avem și noi dovezi ale acestui lucru, atacă obiective civile ucrainene, dau cu drone Shahed asupra stațiilor de transport în comun ucrainene, asupra centralelor de energie electrică, asupra centralelor termice pe gaz ucrainene. Toate aceste lucruri constituie noi crime de război împotriva Ucrainei și în timpul ăsta la București, sigur că da, noi ne scăldăm într-o dolce vita far niente, mai ales gașca pesedistă a guvernului Bolojan, gașca pesedistă din interiorul guvernului Bolojan, care a blocat, așa cum știm, în ultimele luni, toate reformele administrației publice și ale justiției din România, ale reformelor pensiilor speciale, și apare în fiecare zi, se bagă Grindeanu în fiecare zi. Îmi spunea cineva să folosesc cuvinte adevărate, adică să nu mai mă feresc să spun ca o muscă în zăr sau în lapte, să spun ca o muscă în curul calului. Da. Așa apare Grindeanu în fiecare zi cu noi postări, cu noi conferințe de presă, atacând-o pe Oana Gheorghiu și pe Ilie Bolojan, atacând-o pe cea care reprezintă oamenii muncii și antreprenorii din țara aceasta, ei, grindenii, care reprezintă hoția, corupția și șpaga la cel mai înalt nivel. Tot ieri am văzut că s-a dat drumul și în CSM la blocarea fondurilor companiei Nordis, așa că domnuca Vicol poate nu o să mai reușească să-și mai pună așa de mult botox. Am văzut-o alaltăieri că sărea în ajutorul Oanei Gheorghiu și o lăuda pentru toate lucrurile bune pe care le-a făcut. Sigur că da, este foarte ușor. Tu care ai prăduit și ai avut în spate, ai protejat în spate o întreagă mafie, un grup infracțional organizat, să vii acum și să pozezi în apărătoarea lucrurilor bune din țara asta. Da, să nu mai lungim. Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt 11 persoane din regiunea Sumă, inclusiv 4 copii, au fost răniți într-un atac cu drone rusești la Sumă. Vedem în contrast ce lovesc ucrainenii față de ceea ce atacă rușii. Oleksandr Sârskyi, șeful armatei ucrainene, spune că forțele armate ucrainene efectuează operațiuni de atac și căutare în regiunea Pokrovsk pentru a elimina inamicul rus. Ucraina atacă infrastructura energetică majoră a Rusiei în mai multe regiuni, relatează oficialii și presa. Așa cum am promis, o să vă arăt niște imagini cu ceea ce fac ucrainenii, adică atacă rafinăriile de petrol rusești, da? Care finanțează mașinăria de război rusească. Da? Ucrainenii cu asta se ocupă, atacă fabrica de muniție. Avem aici Signal radioelectrică rusească care furnizează echipamente pentru armata rusă, da? Da? Lovește obiective din Crimea ocupată, da? Lovește armata rusească, da? Nu dă niciun respiro armatei rusești, da? Iar ce fac rușii? Păi, hai să vedem ce fac rușii în tot acest timp. Iată, oameni buni, ce fac rușii în Sumă, da? Ieri, 30 octombrie, ați văzut și vedeți în această imagine drona Shahed care lovește direct obiective civile din Ucraina.
11 persoane, inclusiv 4 copii, au fost răniți într-un atac cu drone rusești la Sumă. În noaptea de 30 spre 31 octombrie, deci după ce s-a întâmplat ce v-am arătat în acea imagine, Rusia continuă efectuând o serie de atacuri asupra sectorului rezidențial și a infrastructurii din regiunea Sumă. În urma impactului asupra clădirii rezidențiale cu 9 etaje, 5 apartamente și 7 balcoane de la etajele superioare au luat foc. Angajații Serviciului de Urgență de stat au salvat 12 locuitori ai unei clădiri cu mai multe etaje. În sectorul privat, 2 anexe au luat foc, iar unda de șoc a avariat o clădire cu un singur etaj și 5 apartamente. Deci, cu asta se ocupă, oameni buni, Rusia. Șeful armatei ucrainene, Oleksandr Syrskyi, spune că armata Ucrainei efectuează operațiuni de atac și căutare în Pokrovsk pentru a elimina inamicul rus. În aglomerația Pokrovsk-Mârnograd, forțele ucrainene desfășoară operațiuni de atac și căutare pentru a elimina inamicul. Oleksandr Syrskyi a raportat acest lucru după ce a plecat din zona vizitată. El respinge afirmațiile propagandistice rusești despre încercuirea forțelor de apărare din Pokrovsk. Știm că ieri a apărut Putin spunând că ucrainenii au fost încercuiți de către ruși la Pokrovsk. Iată că Oleksandr Syrskyi spune contrariul. Vom vedea cine are dreptate în zilele care urmează. Așadar, trupele de asalt aerian, regimentele de asalt ale forțelor terestre, forțele de operațiuni speciale, forțele speciale ale serviciului militar ucrainean, forțele sistemelor fără pilot, Garda Națională și Poliția Națională sunt implicate în operațiuni de căutare și salvare în Pokrovsk-Mârnograd. Sarcina principală este de a găsi aceste grupuri ostile în oraș și de a le distruge, împiedicându-le să se regrupeze sau să câștige teren. Activitatea dronelor de recunoaștere și atac este de o importanță crucială. Dronele identifică țintele și ajustează focul pentru o eficiență maximă, a remarcat Oleksandr Syrskyi. Operațiunile comune de atac și căutare ale unităților sunt în desfășurare. În Pokrovsk, rușii adună infanterie în zonele urbane și evită ciocnirile directe, ceea ce complică detectarea și necesită acțiuni precise. De asemenea, am primit recent informații că inamicul a început să folosească femei soldat. Aceste femei se îmbracă în civili, se dau drept locuitori și poartă muniție și baterii pentru radiourile pe care le au în genți sau pachete obișnuite. În interceptările radio, rușii numesc astfel de operațiuni eliberarea caprei. V-am povestit ieri despre aceste tipuri de operațiuni. La 26 octombrie 2025 se raportează că rușii au adunat peste 200 de soldați în oraș. Un jurnalist de la ziarul german Bild a publicat recent o înregistrare video care surprinde mișcarea unor grupuri de invadatori ruși în haine civile lângă Pokrovsk, în regiunea Donetsk. De asemenea, comandantul șef al armatei ucrainene a anunțat că operațiunea Dobropilea este în desfășurare, în special unitățile de asalt ale forțelor armate ucrainene au avansat 200 până la 550 de metri în anumite zone. În total, 186,8 km pătrați au fost eliberați și 246,8 km pătrați curățați de grupările rusești subversive. Trecem la ziua 1346 a războiului din Ucraina. În ultimele 24 de ore, rușii au pierdut 970 de militari, 5 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 39 de piese de artilerie, 2 lansatoare de rachete, un mijloc de apărare aerian, antiaerian, și ucrainenii au reușit niște recorduri să doboare 648 de drone și 37 de rachete rusești, tot în ultimele 24 de ore. Ucraina atacă infrastructura energetică majoră a Rusiei în mai multe regiuni, relatează oficialii și presa. Da?
Instalațiile energetice din regiunile rusești Oriol, Vladimir și Iaroslav au fost atacate noaptea de 30 spre 31 octombrie, potrivit oficialilor ruși și canalelor rusești de Telegram. Atacurile ar fi vizat centrala termică Oriol, cea mai mare sursă de generare a energiei electrice și termice din regiune, substația electrică Vladimir, un centru energetic esențial pentru Rusia, și rafinăria de petrol Novoiaroslavski, cea mai mare rafinărie din nordul Rusiei. Locuitorii orașului Oriol au raportat explozii în timpul nopții, a relatat canalul de știri al opoziției ruse Astra. Imaginile de supraveghere au surprins atacul asupra centralei, arătând o explozie puternică. Guvernatorul regiunii Oriol, Andrei Kilichkov, a susținut că centrala termică Oriol a fost lovită de resturi de drone, de la dronele interceptate, cauzând daune echipamentelor de alimentare cu energie. El a mai spus că nu au fost raportate incendii sau victime și că serviciile de urgență rusești sunt la fața locului. Bun, și vedem în această imagine, hai să vedem despre ce este vorba. Da, vedem cum a izbucnit o explozie. În acest loc este presupusul atac, așa ne este prezentat, presupusul atac asupra centralei termice din Oriol. Da? Înainte de atac, Klitschkov avertizase asupra unei amenințări cu rachete în regiune. Locuitorii au raportat că atacul nu a sunat ca dronele, potrivit Astra. Deci probabil erau rachete sau cine știe cu ce au lovit ucrainenii acea centrală termică. Imaginile analizate de Astra au arătat două atacuri asupra uzinei Oriol care au dus la pene de curent în oraș. Centrala electrică Oriol are o capacitate electrică de cel puțin 330 de MW și este deținută de RIR Energo, una dintre cele mai mari companii de producție teritorială din Rusia și o divizie a companiei energetice de stat Rosatom. Mai multe explozii au fost raportate în orașele rusești Vladimir și Iaroslav, potrivit canalelor rusești de Telegram. Locuitorii au susținut că în ambele zone funcționau sisteme de apărare aeriană sau antiaeriană. Conform analizei open source realizate de către Astra, atacurile din Vladimir au vizat o substație electrică, una dintre principalele instalații energetice ale regiunii. Substația Vladimir are o capacitate de aproximativ 4010 MW și servește drept nod central pentru sistemul energetic al regiunii. Deci se pare că și rușii, iată cum arde această substație, se pare că și rușii vor sta în frig și fără curent în această iarnă, pentru că ucrainenii au găsit act de cojocul lor. Iar în Iaroslav au fost raportate explozii în apropierea rafinăriei de petrol Novoiaroslav. Rafinăria este a 5-a ca mărime din Rusia, cu o capacitate anuală de procesare de 15 milioane de tone de țiței. Presupusele atacuri au loc la o zi după ce forțele ruse au lansat un atac masiv cu rachete și drone împotriva infrastructurii energetice a Ucrainei în noaptea de 29 spre 30 octombrie. Da? Mai târziu, pe 30 octombrie, Rusia a atacat centrala termoelectrică Sloviansk din regiunea Donetsk, ucigând 2 persoane și rănind alte câteva. Zelenski a numit atacul Rusiei asupra instalațiilor energetice ale Ucrainei terorist. Trecem la hărțile Deep State să vedem dacă au existat modificări și vedem că avem pe data de 30 deja încărcate hărțile. În regiunea Herson, așa cum se poate observa în această imagine, nu au existat modificări ale fronturilor, dar dacă mergem un pic mai spre nord, către regiunea Zaporojie, vedem că rușii au reușit noi avansuri destul de semnificative în Novovasilivske și Novomihailivka și către Pavlivka. Este vorba despre un avans, eu îl estimez undeva la 6-7 km pătrați. În regiunea, în punga
Pokrovskului vedem, din păcate, noi modificări ale fronturilor. Vedem că rușii au avansat, potrivit hărților Deep State, au avansat înspre orașul Pokrovsk. Este vorba despre două avansuri, unul mai mare la vest și unul mai mic către centru. Eu estimez aceste avansuri undeva la 1 km pătrat, deci un avans destul de semnificativ, având în vedere că este vorba despre un oraș, despre orașul Pokrovsk. În continuare, orașul Pokrovsk, așa cum se vede în această imagine, nu este penetrat decât în aripa sudică, foarte, foarte puțin, de către armata rusă. La fel, zona Mârnogradului, unde rușii s-au lăudat că au intrat, s-au infiltrat, vedem că nu sunt încă, potrivit hărților Deep State, stabilite zone rusești de ocupație. Dar dacă mergem mai la nord, vedem că de asemenea rușii au reușit un mic avans în ultimele 24 de ore, un avans de câteva sute de metri înspre Krasny Liman. Deci un avans foarte, foarte mic. În comparație cu ceea ce au făcut ucrainenii în această zonă de la începutul lunii, când au reușit să elibereze, așa cum spune și Sârski, Alexander Sârski, iată ce halcă de teritoriu la Dobropilea, reușind să respingă la sud armata rusă. Mai la nord, dacă mergem, observăm că nu au existat modificări ale fronturilor, nici în Kupiansk. Frontul rămâne stabil în ultimele 24 de ore, dar de la începutul lunii observăm că în Kupiansk rușii au reușit un avans nu foarte mare, dar un avans destul de important, da? De aproximativ 2 km pătrați, așa cum se vede în această imagine. Mai la nord, în regiunea Kharkiv, așa cum se poate observa, Vovchanskul, în ultimele 24 de ore fronturi stabile, la fel și în regiunea Sumă, fronturi stabile. Trecem la evaluarea campaniei ofensive rusești la data de 30 octombrie, cu principalele informații. Președintele Trump a cerut Statelor Unite să reia testele armelor nucleare, probabil ca răspuns la anunțurile ostentative ale lui Putin privind testele recente ale armelor nucleare rusești. Știm că Putin a bătut în retragere, cei de la Kremlin au spus, nu, de fapt n-a fost un test nuclear cu bureveșnic. Deci, da. Ministerul rus al apărării a anunțat o încetinire în apropiere de Kupiansk, am și văzut hărțile mai înainte, dar au cam încetinit, și în Pokrovsk, dar nu a oferit clarificări cu privire la această încetinire. Vedem aici Pokrovskul și Mârnogradul, în hărțile celor de la Institutul pentru Studiul Războiului. Surse militare ucrainene au continuat să ofere detalii despre situația dificilă din Punga Pokrovsk. Kremlinul activează planuri de utilizare a rezerviștilor activi pentru a proteja infrastructura din spatele frontului rusesc. Forțele ruse au efectuat o serie de atacuri la scară largă cu rachete și drone, inclusiv peste 700 de proiectile împotriva Ucrainei, așa cum v-am prezentat în noaptea de 29 spre 30 octombrie. Și vedem aici acest grafic de la 1 ianuarie până la 30 octombrie cu modul în care rușii atacă Ucraina în mod barbar, atacă obiective civile ucrainene. Avioane de vânătoare poloneze au interceptat un avion de recunoaștere rusesc deasupra Mării Baltice pentru a doua oară în 3 zile. Forțele ucrainene au avansat în nordul regiunii Sumă, iar forțele rusești au avansat în apropiere de Siversk, Pokrovsk și Huaiopole. La final vă prezint hărțile Institutului pentru Studiul Războiului cu axa nordică Sumă, Kharkiv, Lugansk, Kupiansk,
orașul Kupiansk, Liman, Donetsk, Siversk, Kostiantinivka, Druzhivka, Pokrovsk, Dnepropetrovsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu închei materialul nostru de astăzi cu îndemnul: dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!